o pierzi chiar acum. În acest exact moment, în timp ce citești asta, femeia pe care o dorești atât de mult își îndreaptă atenția către un alt bărbat. Și nu pentru că el este mai frumos, mai bogat sau mai norocos. Este pentru că tu faci totul greșit. Totul. Fiecare compliment pe care îl verși ca o apă ieftină, fiecare mesaj instant pe care îl trimiți cu urgența celui care cerșește atenție, fiecare conflict pe care îl eviți ca și cum adevărul ar fi o travă. Toate acestea îi ucid atracția pentru tine. În tăcere. Chirurgical. Și cel mai rău, tu crezi că faci ce trebuie. În următoarele minute îți voi arăta mecanica reală din spatele a ceea ce excită o femeie adevărată, voi expune cele 7 tactici care inversează jocul și îți voi oferi un protocol care îți va transforma interacțiunile în următoarele 48 de ore. Dar am nevoie să accepți mai întâi un adevăr brutal. Ceea ce ți-au învățat despre atracția feminină este o minciună reconfortantă care te ține ostatic în friendzone pentru totdeauna. Ai crescut auzind că femeile vor bunătate, atenție constantă, acord etern. Că drumul către inima lor este pavat cu complimente, cadouri și disponibilitate 24 din 7. Minciună. Pură minciună confortabilă, care ține bărbații buni prinși în relații moarte sau așteptând invitații care nu vin niciodată. Adevărul pe care nimeni nu ți-l spune. Excitația feminină autentică nu este activată de gesturi de adorație sau de capacitatea ta de a te dizolva în ceață pentru a-i face pe plac. Este activată de ceva complet diferit. Ceva ce ți-au învățat să ascunzi, să suprimezi, să te rușinezi. Atracția profundă la o femeie răspunde la semnale primordiale de valoare masculină. Scop inabalabil, leadership calibrat, limite de oțel și capacitatea de a crea tensiune emoțională sănătoasă. Nu este vorba despre a fi un băiat rău toxic sau un nenorocit fără inimă. Este vorba despre a fi un maestru, nu un instrument în orchestra interacțiunii. Înțelegi diferența? Instrumentul așteaptă comanda, reacționează, servește. Maestrul definește ritmul, intensitatea, direcția. El inspiră întreaga orchestră să cânte în armonie cu viziunea sa, fără a cerși fiecare notă. Muzica atracției rezonează natural atunci când preiei bagheta. Dar dacă continui să aștepți permisiunea de a-ți cânta propria viață, muzica nu se întâmplă niciodată. Formula problemei care îți distruge șansele este simplă și mortală. Cu cât îi cauți mai mult aprobarea, cu atât te dorește mai puțin. Cu cât te anulezi mai mult pentru a-i face pe plac, cu atât devii mai invizibil. Aceasta este ecuația blestemată, care ține milioane de bărbați buni închiși în închisoarea emoțională, în timp ce privesc cum femeile se îndrăgostesc de tipi care abia le acordă atenție. Pare nedrept? Nu este vorba despre dreptate. Este vorba despre psihologie. Este vorba despre cum creierul feminin a fost programat de milioane de ani de evoluție pentru a detecta valoarea, a filtra slăbiciunea și a se excita cu bărbați care proiectează încredere inabalabilă. Și înainte să mă acuz de reducționism sau machism, respiră adânc. Vorbim despre dinamici comportamentale, nu despre stereotipuri de gen. Explorăm teritoriul invizibil unde biologia întâlnește psihologia și creează tiparele care guvernează atracția. Așadar, să numim cele 7 arme pe care trebuie să le calibrezi pentru a activa acest răspuns primordial. Prima tactică, calibrarea dezinteresului selectiv. Nu este vorba despre a fi rece sau distant ca un psihopat emoțional. Este vorba despre a arăta că atenția ta are un preț, că nu este distribuită gratuit pentru orice comportament sau capriciu. Funcționează așa: când îți trimite un mesaj la mijlocul zilei, nu răspunzi instantaneu ca un câine antrenat prin reflexul lui Pavlov. Răspunzi câteva ore mai târziu, după ce ți-ai terminat antrenamentul, proiectul, viața. Demonstrezi că ai o existență bogată care nu se învârte în jurul ei. Exemplu concret. Îți trimite 5 mesaje consecutive plângându-se de ceva trivial. Tu citești, dar aștepți. Răspunzi o singură dată, direct la obiect, fără dramă. Înțeleg. Va trece. Și te întorci la ce făceai. Observă schimbarea tonului ei la următoarea interacțiune. Observă cum începe să investească mai mult, să-ți caute validarea cu mai multă intensitate. Aceasta nu este manipulare. Ești tu care încetezi să te devalorizezi. A doua tactică, cadrul de leadership subtil. Nu întrebi ce vrei să facem. Tu propui. Vineri avem acel restaurant japonez nou sau barul cu muzică live. Care te entuziasmează mai mult?
Două opțiuni, ambele interesante, ambele decise de tine. Tu conduci interacțiunea fără a fi autoritar, fără a fi dictator. Oferi un meniu, dar tu ești bucătarul care a creat meniul. Aceasta demonstrează inițiativă, planificare, încredere. Sunt calități care activează răspunsul de atracție în creierul feminin mai repede decât orice compliment forțat. Când adopți această postură de leadership calibrat, ea se relaxează. Nu trebuie să facă toată munca emoțională a interacțiunii. Ea poate pur și simplu să curgă și să răspundă. Și, în acest răspuns, atracția crește. Ai observat vreodată cum femeile se plâng că trebuie să decidă totul, dar apoi își pierd interesul pentru bărbații care nu decid nimic? Este pentru că decizia este un semn de valoare. Indecizia este un semn de frică. A treia tactică, testul de limite inversat. Femeile testează, întotdeauna, conștient sau inconștient. Ele îți vor împinge limitele pentru a vedea dacă ești solid sau dacă te prăbușești ca nisipul ud. Exemplu, vă întâlniți la ora 8 seara. La 7:30 îți trimite mesaj că vrea să schimbe totul pentru că o prietenă a apărut cu un alt plan. Majoritatea bărbaților cedează imediat, de teamă să nu pară inflexibili. Greșeală fatală. Tu răspunzi, înțeleg că a apărut asta, dar prefer să ne menținem planul inițial. Putem vedea cealaltă opțiune data viitoare. Calm, ferm, fără agresivitate. Arăți că timpul tău are valoare, că nu ești o păpușă pe care ea o repoziționează când vrea. Și ghici ce, 90% din cazuri ea va respecta asta și va apărea la ora stabilită. Și atracția ei pentru tine va crește cu 10 niveluri, pentru că ai trecut testul fără să-ți dai seama că erai testat. Limitele nu îndepărtează femeile de valoare. Limitele îndepărtează femeile care voiau doar să te folosească. A patra tactică, raritatea validării. Nu ești o mașină de complimente ieftine. Nu arunci ești superbă la fiecare poză pe care o postează ca și cum ar fi confeti la carnaval. Când validezi, validezi cu specificitate și adevăr. În loc de ești superbă, spui îmi place stilul tău de azi, ți se potrivește, sau te-ai depășit cu adevărat în acest proiect, ai ieșit impresionant. Validezi ceva specific, ceva ce a făcut, ceva ce demonstrează efort sau personalitate. Nu aspectul generic pe care îl aude de la 20 de tipi pe zi. Acest lucru face complimentul tău valoros. Te face diferit. Și a fi diferit este magnetic. Când toată lumea joacă aceeași carte, tu joci alta și câștigi jocul fără efort. A cincea tactică, proiecția intenționată a viitorului. Plantezi semințe de experiențe viitoare, care generează anticipare și dorință, dar fără a fi agățător sau disperat. Vorbiți despre muzică și tu spui, ți-ar plăcea la nebunie concertul ăla care va fi luna viitoare, trebuie să mergem. Nu este vrei să mergi cu mine, te rog, spune-mi da. Este o afirmație de intenție. Creezi o realitate viitoare, în care voi doi existați împreună făcând ceva incredibil. Aceasta îi activează imaginația. Creează dorință pentru ceva ce încă nu s-a întâmplat. Și această dorință alimentează atracția în prezent. Îi programezi literalmente creierul să vrea mai mult timp cu tine, fără a fi nevoie să cerșești acest timp. A șasea tactică. Atracția prin scop. Aceasta este poate cea mai puternică dintre toate. Demonstrezi, nu anunți, că ai o viață bogată, pasiuni arzătoare și obiective ambițioase dincolo de ea. Ea este un complement valoros în călătoria ta, nu destinația finală. Când vorbești cu entuziasm autentic despre proiectul tău personal, hobby-ul tău, obiectivul tău de carieră, ochii tăi strălucesc, corpul tău se animă și ea observă asta. Și asta este incredibil de atrăgător, pentru că arată că nu ai nevoie de ea pentru a fi complet, o vrei pentru că ea adaugă valoare unei vieți care este deja interesantă. Bărbații fără scop sunt găuri negre emoționale care sug energie. Bărbații cu scop sunt sori care iradiază energie. Spre care dintre cei doi crezi că va gravita ea? A șaptea tactică. Provocarea ludică. Folosești umor inteligent și tachinare ușoară pentru a crea tensiune și a testa reziliența ei emoțională, fără a fi ofensator sau crud. Ea spune ceva, tu răspunzi cu o glumă ușoară, menții contactul vizual, zâmbești, creezi un dans verbal în care voi doi vă testați, vă măsurați, vă cunoașteți dincolo de scenariul social politicos și plictisitor pe care îl urmează toată lumea. Aceasta generează electricitate, aceasta generează chimie.
Pentru că chimia nu înseamnă să fii de acord cu totul. Înseamnă să creezi scântei prin frecare controlată. Înseamnă să arăți că nu-ți este frică de ea, că poți glumi la același nivel, că nu mergi pe cojii de ouă de teamă să nu o ofensezi. Și acest tip de încredere relaxată este un narcotic emoțional. Acum lasă-mă să-ți spun 3 povești reale care dovedesc fiecare cuvânt pe care tocmai l-am spus. Primul caz. Managerul de proiect de 32 de ani. Acest tip era definiția unui băiat bun. Întotdeauna o complimenta pe colega de muncă pe care o dorea. Plătea toate prânzurile fără să clipească. Era mereu disponibil să asculte fiecare dramă, fiecare plângere, fiecare poveste despre fostul ei iubit. El credea că construiește o conexiune. Construia o închisoare. Ea vedea în el prietenul perfect, confidentul sigur, umărul confortabil. Dar atracție? Zero. Ea ieșea cu tipi care abia îi răspundeau la mesaje, care o provocau, care aveau propria lor viață. Și el stătea și aștepta, investind, golindu-se. Rezultat. 5 luni de prietenie, 0 săruturi, frustrare absolută și stima de sine la pământ. Costul invizibil nu a fost doar timpul. A fost eroziunea identității sale masculine, pierderea respectului de sine, întărirea tiparului destructiv, care se va repeta cu următoarea femeie și cu următoarea. Al doilea caz, dezvoltator de software de 28 de ani. A cunoscut o femeie interesantă pe Tinder. Conversația a curs bine. Dar în loc să cadă în tiparul disperat de a răspunde la fiecare mesaj în 2 secunde și de a-și arunca toată rutina pe fereastră, el a făcut diferit și a menținut antrenamentele la sală. A continuat să lucreze la proiectele sale secundare. Când ea îi trimitea mesaje, el răspundea când putea, nu când ea cerea. A propus o întâlnire cu un scenariu specific. Cină la noul restaurant mexican, urmată de o plimbare în parc cu înghețată artizanală. Nu a întrebat, ce vrei să facem? A condus. La întâlnire, el a fost cel care a condus conversațiile, care a tachinat-o ușor când ea a spus ceva prostesc, care a menținut cadrul de bărbat interesant cu viață proprie. Rezultat. Ea a devenit curioasă, a început să investească mai mult în mesaje, să-i caute atenția cu mai multă intensitate. Atracția a crescut rapid și natural. A 3-a întâlnire avea deja o chimie sexuală palpabilă. Cost? Niciunul. A trebuit doar să înceteze să se devalorizeze și să acționeze ca premiul care era cu adevărat. Al 3-lea caz. Antreprenor de 38 de ani, într-o relație de 5 ani. Pasiunea se evaporase. Ea era distantă. Și ce a făcut el? A început să cedeze în toate. Evita orice discuție de teamă să nu o piardă. Și-a abandonat prietenii, hobby-urile, viața socială. A pus-o pe ea în centrul universului și se învârtea în jurul ei ca un satelit disperat. Și cu cât se anula mai mult, cu atât ea se îndepărta. A început să-l vadă ca pe cineva previzibil, fără sare, fără farmec. Căuta emoție și atenție din alte surse, prieteni, muncă, orice altceva în afară de acel bărbat invizibil de acasă. Relația a intrat într-o stare critică. Costul, pierderea totală a identității, relație monotonă transformată într-un cimitir emoțional și risc real de despărțire, pentru că ea nu mai putea simți atracție pentru cineva care devenise o umbră. Vezi tiparul, vezi mecanica repetându-se? Fiecare dintre acești bărbați a comis aceleași greșeli reactive, pe care probabil le comiți și tu acum. Prima greșeală, excesul de complimente și validare. Tu crezi că ești amabil și atent, ești disperat, arăți că ai nevoie de aprobarea ei mai mult decât are ea nevoie de a ta. Și asta ucide atracția mai repede decât otrava. A doua greșeală, disponibilitate constantă. Răspunzi la tot imediat, îți anulezi planurile când te cheamă, ești mereu acolo așteptând. Tu crezi că arăți interes. Arăți că nu ai viață proprie, că nu ai cerere, că ești previzibil ca răsăritul soarelui. Și previzibilul este opusul excitantului. A treia greșeală, evitarea conflictului cu orice preț. Ești de acord cu tot, nu exprimi o opinie contrară. Înghiți lipsa de respect pentru a menține pacea. Tu crezi că ești matur, ești slab. Semnalezi că nu ai limite, nu ai coloană vertebrală, nu ai suficientă valoare pentru a te apăra. Și o femeie nu se poate excita cu un bărbat pe care nu-l respectă. A patra greșeală, a încerca să cumperi atracția. Fie cu cadouri scumpe, favoruri constante sau generozitate financiară exagerată. Tu crezi că demonstrezi valoare. Creezi o dinamică tranzacțională în care ea te tolerează pentru ceea ce oferi, nu pentru ceea ce ești.
Aceasta atrage profitoare, nu femei care te vor cu adevărat. A cincea greșeală, a fi excesiv de serios sau rațional. Tratezi fiecare interacțiune ca pe o ședință de lucru. Ignori componenta emoțională și ludică a atracției. Uiți că atracția nu este logică, este emoție, este chimie, este joacă. Și fără asta, ești doar un chatbot politicos pe care nimeni nu vrea să-l sărute. A șasea greșeală, ai căuta aprobarea înainte de a acționa. Putem face asta? Crezi că ar trebui? E în regulă pentru tine? De fiecare dată când ceri permisiunea, în loc să iei inițiativa, cedezi putere. Cedezi leadership. Și fără leadership nu există polaritate. Și fără polaritate nu există pasiune. Deci ce faci acum? Cum inversezi acest tipar autodestructiv, care îți sabotează fiecare interacțiune? Iată protocolul pe care îl implementezi în următoarele 48 de ore. Primul pas. Definește-ți limitele și standardele. Stai acum, ia o foaie de hârtie și scrie. Ce accepți într-o relație și ce nu accepți sub nicio formă. Fii specific, fii sincer și când aceste limite vor fi testate și le vei apăra cu calm și fermitate. Fără agresivitate, fără dramă. Doar claritate de oțel. Al doilea pas. Investește în scopul tău personal. Identifică un obiectiv care te animă, un hobby care te face să pierzi noțiunea timpului, un proiect care te face să te trezești entuziasmat. Dedică timp real acestuia. Nu este vorba despre a impresiona pe nimeni. Este vorba despre a-ți construi o viață care te satisface cu sau fără o femeie alături. Și ironic, când faci asta, femeile apar pentru că devii magnetic. Al treilea pas. Practică calibrarea socială. Observă reacțiile ei, limbajul corporal, tonul vocii, viteza de răspuns și ajustează-ți abordarea pentru a optimiza conexiunea fără a-ți pierde autenticitatea. Nu te transformi într-un cameleon, te transformi într-un comunicator eficient, care înțelege că interacțiunea este un dans, nu un monolog. Al patrulea pas. Asumă-ți leadership-ul. Data viitoare când ieșiți, tu propui planul. Tu alegi 2 sau 3 opțiuni interesante și le prezinți. Tu iei inițiativa în conversație, o direcționezi către subiecte stimulante. Dar și asculți, iei în considerare, ajustezi. Leadership-ul nu este dictatură. Este conducere conștientă cu flexibilitate inteligentă. Al cincilea pas. Cultivă umorul și lejeritatea. Învață să glumești, să tachinezi ușor, să nu iei totul atât de în serios. Fă cursuri de improvizație dacă este necesar. Consumă comedie inteligentă. Antrenează-ți capacitatea de a vedea partea amuzantă a lucrurilor. Pentru că umorul este atât un liant social, cât și un afrodiziac emoțional. Al șaselea pas. Învață să spui nu cu încredere. Data viitoare când ea îți cere ceva, care îți încalcă valorile, timpul sau energia, refuzi. Politicos, dar ferm. Nu se poate. Am un alt angajament. Prefer să nu fac asta, nu este stilul meu. Fără justificări interminabile, fără scuze excesive, doar adevărul simplu și direct. Și observă cum te respectă mai mult după asta decât atunci când erai de acord cu totul orbește. Acum a sosit momentul alegerii. Poți închide această pagină și să continui să faci ceea ce ai făcut întotdeauna. Să continui să fii băiatul bun care sfârșește singur sau prins în relații fără pasiune. Să continui să-ți irosești energia în tactici care nu funcționează, pentru că un profesor de morală socială ți-a spus că funcționează. Să continui să învinovățești lumea, femeile, norocul pentru rezultate care sunt o consecință directă a comportamentelor tale. Sau poți decide acum că vei implementa cel puțin una dintre aceste tactici în următoarele 48 de ore. Doar una, doar pentru a testa, doar pentru a vedea diferența. Și când vei vedea schimbarea în dinamică, când vei simți atracția apărând acolo unde înainte era doar prietenie politicoasă sau indiferență, vei înțelege că tot ce ți-am spus nu era teorie. Era o hartă a teritoriului real, pe care nimeni nu a avut curajul să ți-o arate înainte. Costul de a nu acționa este să continui să trăiești în același ciclu. Mâine se repetă azi. Luna viitoare se repetă aceasta. Anul viitor vei fi în aceeași frustrare, privind aceeași scenă în care bărbați cu mai puține calități decât tine cuceresc femei pe care tu nici măcar nu le poți face să se uite de 2 ori în direcția ta. Și durerea va crește. Și identitatea masculină va continua să se erodeze, până când vei renunța complet sau vei intra într-o relație din disperare în care ești tolerat, nu dorit.
sau poți alege diferit. Poți alege să devii maestrul în loc de instrument. Poți alege să conduci în loc să urmezi. Poți alege valoarea în loc de validare. Și să recuperezi nu doar atracția femeilor, ci și respectul de sine pe care l-ai pierdut pe parcurs. Așadar te întreb, care dintre aceste 7 tactici o vei aplica prima? Ce rezultat te aștepți să observi în următoarea ta interacțiune? Împărtășește în comentarii. Experiența ta poate fi impulsul de care un alt bărbat are nevoie pentru a ieși din închisoarea emoțională și a construi, în sfârșit, conexiuni bazate pe dorință reală, nu pe târg sau milă. Timpul trece. Alegerea îți aparține. Dar alege repede. Pentru că în timp ce tu eziți, ea deja răspunde la mesajul unui bărbat căruia nu este frică să fie ceea ce tu înveți să fie acum.